Lukács Florentin, Noua dimensiune. The New Dimension. Die Neue Dimension. Am deschis o nouă dimensiune. La fanii mei dragi, chiar pică bine. Politica e făcută pentru mine. Dar câteva chestii vreau a spune. Văd tineri care abia termină un pic de studii, că gata, munca grea nu e pentru ei. Ei vor în Parlament să fie aleși pe programul unui partid, deși cam toate promit aceleași lucruri. Că o să fie aur pe străzi, ciucuri, că laptele și mierea or să fie fleacuri, că joburile de influenceri vor fi pe topuri. Industrie, fabrici, uzine, planturi, toți ar vrea. Dar toate deja sunt sau se fac altundeva. Că, așa sunt lucrurile în lumea asta. Unii livrează materiile prime, alții le pun în valoare. Bine. Știți că Olanda a fost prima republică? Din bătrâna, așa zisa, Europa. Înconjurată de regate și împărății și alte asemenea minunății. Dar, vai, era sabotată din toate părțile. Nu cum vă zic șăgalnic și fals cărțile, că sunt prea liberali și că înfloresc mai repede ca regatele ce o necăjesc și că ar fi bine să aibă și ea un rege care să o conducă falnic, fără preget. Deși toți cetățenii o duceau foarte bine. Și după cum mulți munceau în mine, au trebuit să plece fuguța la război,
cu cei ce mâncau fripturi cu usturoi. Să taie și pădurile vechi de sute, mii de ani. Să construiască vapoare de război pe bani. Să apere forma de guvernământ, președinția, în fața celor ce doreau aprig, anume monarhie. Mă întreb, de ce dacă tot trăiau așa bine? De ce nu erau urmați în faptă și simțire de toate acele vașnice, regate, liberale, tare, de cădeai pe spate, și toate acestea mândre la un loc bombardau de zor și le dădeau foc. În socialism, de ce nu erau anumite lucruri bune? De trebuiau dărâmate toate și date la fier vechi. Doar atunci au crescut multe generații. Nu era foamea și frigul până la urechi. Învățământul era solid și eficient. Nu își doreau studenții să fie în parlament. Erau locuri de muncă pentru mai toți. Pentru cei inteligenți și pentru proști. Nu erau atâtea digitale, că era alta. Ce la motorul cu abur aveau GPS? Cu toate astea a mobilizat planeta. Fără eco și green mergeau mașinile. Așa modest, dar erau și de lux. Făcute în fabrici, pe bandă, în flux. Foloseau cărbuni și lemne, la greu. Acum aud că sunt interzise mereu. Mașinile consumau lejer 18 litri la 100. Scoteau fum și zgomote. Cine ascultă? Cum să faci energie din soare și gunoaie? E o glumă sumbră de care râde și tataie. Dar România are gaze. Are încă și petrol. Ce tot cântă EU în veșnică notă si bemol? Avem încă păduri cu lemne de foc. Opriți exportul.
Puneți sobele la loc. Avem cărbuni pentru termocentrale. Nu le trecem pe toate în conservare. Și energie atomică avem să vindem la voi toți. Nu la corupți, speculanți, borfași și hoți. Nu vrem războaie, vrem să trăim în pace. În țara noastră, unde știm de toate a face. Căci vedem războiul ce poate aduce. Moarte și distrugeri și peisaje atroce. Liceul Ion Luca Caragiale din Ploiești face 160 de ani de când a fost înființat. Îmi place. Am fost și eu elev, foarte bun. Cu 10 la bac. Era o mândrie să fie elev la Caragiale. Cu numărul vișiniu cusut la costum. Se făcea carte neică, nu sarmale. Îi spunea Bastilia, nume postum. Nu știu cum mai este acum. Sper că la fel, vreau să spun. Nu era loc de elevi slabi la Balamale. E la modă acum să zici matale. Ce îmi trebuie fizică să fiu inginer? Păi la fel nu îți va trebui matematica și nici limba română, nici gramatica, căci nu vei fi niciodată inginer, nici măcar un agent bun de vânzări. Degeaba dai masă cu pumnul de fier. Produci și altora cumplite supărări. Trebuia să te gândești cu un bachelor de 3 ani, nimeni nu îți va spune vreodată inginer. Degeaba bucurie mare, după Revoluție, ai pierdut timpul. Ești total în involuție. Unica ta șansă, căci tehnician nu ești, e un loc în Parlament, unde îți dorești. Votezi da, nu, asta dacă ești la ședință, pentru chestii total fără vreo trebuință. Dacă nu te-ai născut rege, nu vei fi.
nu mai tot bate câmpii, nu o mai aburi. Unirea românilor nu se va face decât când cu toții vor vrea, nu când unii trag hăis, unii cea. Ca Olanda, republica bogată, care prin 1750 a fost odată, dar tot nu era o țară de 10. Că nu avea și ea un rege.